Hei, salutare, sunt Jurica și bine v-am regăsit la un nou videoclip la ora 3 pe canal. După 2 luni de inactivitate, n-am postat de 2 luni, dar asta nu mai contează. Hai să vă prezint noul update și hai să trecem la treabă. Pentru ce puteți văd pe panel ce s-a băgat nou, găsiți și voi la update-uri aici frumos. La update-uri, data ce vedeți actualizarea și găsiți ce s-a băgat nou. Deci a fost adăugat sezonul 4 din Battle Pass. Acesta conține 64 de misiuni, 8 în fiecare săptămână. Bun. Deci s-a băgat Battle Pass, foarte mult așteptau și Battle Pass-ul, asta e adevărat. Sistemul de Daily Quest a fost scos. Deci nu mai este acel Daily Quest cum era odată, 3 misiuni, acum pot să vă arăt pe joc, e mai interesant, e șmecher. Cum se cheamă, adică sistem de activitate, asta e noul quest, Daily Quest. Deci vă prezint ce tu vezi, oricum vă citesc în mare parte, că n-ar rost să vă prezint acum ce scrie pe penă. Pac, deci vedeți aici și vă... Deci este și un shop pentru, o să vă arăt când o să intru pe joc, este și un shop cu care cu Activity Points poți să cumperi mașini, job boost, PP-uri, mai multe chestii. Aici vă arăta vă arată mașinile pe care le puteți cumpăra, sau ce puteți cumpăra, uitați, job boost. Puteți cumpăra și arme. Aici vă arată viteza la câteva mașini. Deci, uite aici frumos și am vrut să ajung aici. S-a băgat un rob nou, e șmecher, dar din păcate nu pot, că nu am rob points. Dar am văzut că la Battle Pass, dacă l-ai premium, poți să aduni foarte multe rob point-uri sau din payday-uri. Eu mai sunt SWAT și le-am consumat pe free-uri, adică le-am dat free la băieții din jail ca să poată să iasă din închisoare. Și nu mai am și nu am cu cine da, trebuie 4 persoane mai ales. Deci aici vă explică tot, cum să dați, cum... Intrați frumos așa la update-uri și e foarte simplu. La spin a fost resetat și spinul, 9 vehicule. Deci văd că update-ul e mare. Uitați aici la creator, mamă, deci și la creator e interesant. Deci de exemplu tu poți să cumpări, să vă arăt pe joc, puteți să cumpărați de unde, de oriunde, nu mai trebuie să mergeți voi la creator, nu mai este lângă fiș. Locația la creator ca să vă cumpărați. Așa, aici setări, așa, s-a băgat și un nou tog HUD, adică când ai tog HUD te bagă într-o interfață sau peși un buton ceva, o să vă arăt, poți să setezi tastele cum vrei tu acum, o să ajungem și acolo dacă nu uit. Până update, s-a adăugat și aici la telefon mici actualizări și alte modificări aici care au fost rezolvate, mici modificări la niște bug-uri, mai nu știu ce, mai... Deci, cam asta e. Citiți voi când n-are rost să vă citesc tot, hai să fim sinceri, stau videoclip să vă citesc și hai să intrăm pe joc. Bun, suntem pe joc, pentru început o să vă arăt Battle Pass-ul, /BP, foarte simplu, cam asta e interfața la Battle Pass. Deci, și astea sunt premiile, Weekend 1, Weekend 2, Weekend 3, cam asta, oricum văd că din ce văd, Rob Points poți câștiga cât 95, nu văd aici, da, 95. Nu văd din cauza că mi-ar activat Windows. Asta sper la Weekend 3, Weekend 4, Weekend 5. Deci cam asta e mașina și îmi parcă mai era o mașină. Și asta. Weekend 7, da, uite, 65 rob points. Și Weekend 8. Din păcate nu pot filma robul. Nu am rob points, dar asta e, când o să adun rob points, poate reușesc să filmez atunci. Dar nu mai contează. La misiune nu prea îmi place pentru că adică dacă vine un începător nu prea înțelege. De exemplu, era mai simplu, de exemplu, deci, cum eu am avut sunt SWAT. Cred că era mai simplu, confiscă, sau nu știu, confiscă 5 droguri. Aici intervine la combaterea traficului de droguri, confiscă substanțe interzise de la 5 jucători. Asta eu înțeleg că nu sunt jucători începători, dar dacă vine unul începător, uite, de exemplu, unde e o misiune ca să vă arăt. La asta, uite, savorează atmosfera de relaxare într-o discotecă exclusivistă, consumând cu moderație 5 pahare de whisky fin. Bă, să gândește jucătorul începător. Ce să facă când el trebuie să meargă pe insulă la Caio, știi? Cam asta mai mult e chestia, că e nasol că n-au. Dar învăț începători, eu să înțeleagă, nu-i problemă. Nu prea mai sunt începători aici pe server. Mai sunt, dar mai puțin. La Weekend 2, cam astea sunt misiunile, la rost să vă prezint mai mult. Deci, cam astea, deci premiile.
Deci, cam asta e Battle Pass-ul. N-ar rost să vă prindeți mai mult, vă puteți să apurați aici Battle Pass-ul. Bun, hai să vă arăt și sistemul de misiuni zilnice, Daily Quest, Slash Quest, adică nu mai este misiunile alea 3, apăsați Slash Quest, aveai zilnic 3 misiuni zilnice, Slash Quest, și asta e o nouă interfață, băieți, e o nouă interfață, oricum e șmecheră. Aici aveți misiunile astea daily, care se resetează odată pe zi, da, odată pe zi. Aveți misiuni mai simple, pe aia una mai grea, obține 4 payday-uri, mai nu știu ce, mai joacă, mai publică. Deci sunt foarte multe misiuni aici. Aveți aici weekly, care asta se resetează odată pe săptămână. Așa, și aveți astea speciale. Astea speciale odată pe lună, care sunt foarte grele, mai ales, de exemplu, câștigă 93 de creaturi Moonlight. Dar aveți timp într-o lună să faceți majoritatea misiunilor. Mai ales astea speciale, unul care joacă non-stop, cam aveți timp. Bun, și primiți, de exemplu, pe fiecare de 100 XP, 100, 200, la astea la astea primiți mai multe puncte XP, la astea primiți mai puțin, și la daily mai puțin, 5, 10, 15, deci cam asta e treaba. Hai să vă arăt shop-ul, cam asta e shop-ul. Mamă, uitați aici câte mașini, M3, E3 oricum nu prea le-am cu mașinile, M5, s-a băgat aici mașini șmecheri, ăsta e M5 e fain, BMW, arme, Legendar Voucher, vă puteți cumpăra Legend, deci aveți și vă achiziționat de aici, Moonlight Crate, deci uitați aici cât aveți, Camel Shard, deci aveți foarte multe chestii pe care le puteți achiziționa. Băi, și cam atât cu Daily Quest, mai mult o să puteți vedea voi cu ochii voștri când intrați pe joc. Bun, a fost adăugat și spin, cam asta e mașina la level 1, deci nu mai s-a schimbat mașinile, deci cam asta e spin-ul, mai mult n-am ce să vă arăt la spin. Bun, hai să vă arăt interfața la crate-uri, deci nu mai este locația aia unde era aici, era locația aici la fish, pe ponton mai jos, deci nu mai este locația aia la crate-uri, simplu slash Krates sau Open Crate, adică nu Open Crate, adică e aceeași chestie. Și cam asta e interfața la crate-uri. De exemplu, nu mai trebuie să mă duc la crate-uri ca să pot să-mi achiziționez eu un crate, pot să-mi achiziționez de oriunde. Uitați aici, Halloween, Autumn, Summer, astea care le vedeți, adică nu mai sunt valabile. Cam astea sunt valabile, frumos, aici și... Asta ce îți arată ce îți poți achiziționa. Și ce șmecher. Ce poți să-mi achiziționez cu 3000 de build points. Că multe întrebări erau pe ce poți să-mi achiziționez cu 3800, nu știu ce. Dați aici să vedeți și vă puteți achiziționa. Bun. Așa, hai să vă arăt cum este și interfața la Open Crate și faine. Când ai un Open. Când deschizi o cutie, hai să cumpărăm un rare crate. 1, dați Open. Uitați și fain interfața când deschizi, cum îți arată acea premiile, ce poți câștiga. Oricum e șmecher update-ul ăsta, îți băgate mai multe chestii. Vedeți? Gift points și dă senzația că poți câștiga altceva, înțelegeți? Fac. Am câștigat gift points. Aici vă arată șansa și uitați și frumos vă arată. Deci cam șmecher. Mai multe n-am ce să vă arăt, aici la fel. Dați pe Open și vă arată ce vă puteți câștiga. Uitați aici, ce frumos a făcut. Uitați și cât de faină e interfața asta. Deci n-am ce spune, e frumoasă interfața asta la crate-uri. E bun că nu mai trebuie să mă duc eu la crate-uri acolo, pot să cumpăr de oriunde când... Că na, mai bați drum cât bat eu drum până acolo, eu am cumpărat încă 5 crate-uri, deci ceva de genul. Cam asta e crate-urile, interfața la crate-uri, e șmecher. Bun, hai să vă arăt și interfața, deci de exemplu dacă dați slash toggle, slash hood sau cam asta e, da, slash toggle sau slash hood sau ce, cum am eu, F9 așa mi-am setat, F9 vă deschide meniul acesta. Deci aici la hotkey vă puteți seta tastele la telefon, la vehicle, cum pornești mașina, deci pe ce tastă vreți voi, pe ce spuneți centura, eu le las așa, nu le mai schimb. La toggle vă puteți activa, dezactiva ce vreți, adică nu mai trebuie, înainte era
Nu mai am acum, nu mai pot. Era, na, interfața aia veche, dar acum am ales interfața asta șmecheră. Cred că pe viitor o să mai schimbe aici din interfața asta, nu știu. Nu cred că o să rămâi așa interfața asta, o să mai fie, cred că, mici modificări. Deci cam asta e interfața, eu spun că e șmecheră, mai ales că îți dă posibilitatea să poți pune pe ce tastă vrei tu, telefonul, pe ce să pornești mașina, cruise control, oricum e șmecher. Adică mașina poți să o punești pe 6, da? Eu sunt învățat mai ales pe SAM, deși să o pornești pe 6 când poți să o nu, deci eu am schimbat asta când ar rost. Voi vă puteți schimba ce doriți. Bun, cam asta e cu HUD-ul, cu togul. Revărs la telefon, că a fost adăugat acum pe telefon, șmecher. Vă puteți face telefonul cât de mare vreți. Vă puteți face, deci 3 mărimi. Deci asta, o să meargă un pic mai greu, te trageți mai tare. Deci asta e prima mărime, a doua mărime. Haide, te trageți un pic mai tare aici până mă obișnuiești. Asta e 3 mărimi. Băi, ăsta orice chior are de aici. Băi, mâncați așa. Deci au pus o mărime. Uitați și mare telefonul. Bă, într-un fel e bine, adică vezi mai bine telefonul. Vezi mai bine acum telefonul, dar eu o să-l las cum era înainte standard, că nu e prea mare, adică nu, sau uite așa merge, ăsta ar fi, na, ok, dar eu nu pot, mi se pare prea mare, m-am învățat. Haide mă, m-am învățat cum era înainte, așa. Deci cam asta, eu așa m-am învățat, vă și mai bine, adică eu n-am probleme, voi îl puneți cum vreți. Și da, cam atât cu acest videoclip, v-am prezentat mare. Cam sper că n-am omis nimic, eu spun că eu cred că n-am omis nimic, ora 3 eu filmez ca nebunul. Nu știu dacă o să se uite cineva la acest videoclip, dar nu contează, noi filmăm. Puteți oricum voi pe panel să mergeți, vedeți acolo de mai detaliat ce s-a băgat. Eu v-am prezentat așa ce a fost mai șmecher, cum să spune. Deci eu am fost Jurică și ne vedem la un nou videoclip. Ceau, ceau!